Ce? Ai ceva de împărțit cu mine? Eu am ceva de împărțit cu tine. 5.000 de lei, trebuie să răspunzi la o singură întrebare. Ați mai făcut vreodată un joc pe bani până acum? Nu, n-am mai făcut. Îmi răspundeți la următoarea întrebare, dumneavoastră sau soțul, și primiți 200 de lei de la echipa Mini Kids. Ok. Pe loc. Ok. Acum pe loc. Da? Vă uitați la mine și îmi spuneți ce imprimeu are pe bluză fetița dumneavoastră. Cu Minnie Mouse. Hai să-l întrebăm și pe tati ceva, ca să fie, da, să fie 100 cu 100. Da? Cum o cheamă pe fetiță? Antonia. Răspuns corect, glumesc. Ce v-ați dori să se facă Antonia când va fi mare? Balerină, sincer. Și-ar dori și ea și ne-am dorit și noi. Și mami, ce părere are? Da, nu știu, aș vrea să o îndrum mai mult spre tehnologie, pentru că practic cu asta se mănâncă în ziua de astăzi. Antonia, poți să vii puțin? Uite, ăștia sunt ai tăi. Să-ți iei ceva frumos pe ei. Poate ți iei chiar de la Mini Kids, da? Să intri pe Mini Kids să-ți cumperi ceva. Spune-mi, tu ce ți-ai dori să te faci când o să fii mare? O fată mare. O fată mare. O fată mare și frumoasă, sigur o să fii. Da. Să te faci ce vrei tu, dar să fii fericită, da?